Hai noroc Moldova. Deci, baloane. Ceva foarte sună simplu și în momentul ăsta destul de, nu e complicat, dar este ceva de lucru. Deci vedeți câte sunt culori, orice culoare noi, după solicitarea cumpărătorului, a doilea rând după solicitarea cei care fac design, noi suntem foarte atenți, care fac sărbătoarea și rămân amintirile pe ani de zile și noi alegem culorile cele mai noi, care produc chinezii, care este acum în modă în toată lumea, să dăm la dispoziția dumneavoastră, muncim din greu și din ușor, așa să spun, și tot ce doriți dumneavoastră, toate culorile, sunt la dispoziția dumneavoastră.